Bine ați venit, dragilor din Zodia Pești, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru prima perioadă a lunii martie, mai precis perioada cuprinsă între 1 și 8 martie inclusiv, așa că, dragilor toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Pești, această lectură este de asemenea și pentru voi. Nu uitați, desigur, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin fiecare comentariu, prin fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar dacă sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit și dacă la finalul lecturii simțiți că mesajele v-au adus un pic de claritate, un pic de ghidare sau poate liniște interioară, eu vă invit cu mare drag să vă abonați și desigur să susțineți acest canal printr-un simplu like. Acum, dragii mei din Pești, haideți să vedem care sunt energiile pentru voi, pentru acest început de primăvară. Ia să vedem. Interesant, să știți că energiile nu sunt rele deloc. Și avem așa, ca și rune vikingi, avem Fehu, Ungio și Soilo. Ce ne spun aceste energii? Ne vorbesc foarte mult de casă, de cămin, de iubire și onoare. De faptul că și de un dram de noroc, aș spune, o reușită care să-ți aducă liniște interioară, să-ți aducă în sfârșit o stare de bine. Aș spune că este un succes după o etapă destul de provocatoare prin care poate mulți dintre voi ați trecut, sau o etapă cu probleme destul de multe. Această primă perioadă de martie vine cu o realizare la nivel personal, cu o cucerire, cu o reușită, cu ceva care îți aduce armonie, îți aduce calm, e acea căldură după o furtună. Da? De asemenea, apare o conexiune cu divinitatea foarte profundă pentru voi, ceva care, cum să spune, vă va da optimism, speranță, cumva vitalitate. Poate că reușiți să vă recuperați după o perioadă în care sănătatea a fost un pic cam șubredă sau, cum să spun eu, o siguranță extraordinară care te face să avansezi, să vrei să-ți atingi un anumit cel. Așa că o energie, trebuie să vă spun, sunteți, cred că, singurii până cel puțin în această primă perioadă de martie care aveți această energie și nu e de mirare, pentru că soarele încă se află în zodia voastră și profit de această ocazie să vă spun tuturor la mulți ani. La mulți ani, dragilor, pentru toți cei care sunteți născuți în această perioadă 1-8 martie, să fiți sănătoși, să fiți bucuroși și să vă bucurați de aceste energii atât de frumoase pe care mi le arată mie runele vikinge. Haideți să vedem acum și ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Pești în perioada 1-8 martie, inclusiv. Să vedem. Și se vede clar, dragilor, dragi, să știți că ceva rămâne în urmă, ceva cu care v-ați confruntat până în acest moment, o șansă care vă deschide așa o poartă de frumoasă și de care veți profita din plin. Avem vești care vin bune, conexiuni cu zodii de foc, Berbec, Leu sau Săgetător, sau poate voi aveți în harta voastră astrală, aveți planete, cu atât mai mult dacă aveți și ascendentul în aceste zodii de foc, Berbec, Leu sau Săgetător.
Haideți să o luăm cu începutul și avem un as de monede. Pe parte profesională, asul de monede îmi vorbește de lucruri noi, mișcări promițătoare, posibil noi responsabilități la noul loc de muncă sau la actualul loc de muncă, dar care pentru voi, cum să spun eu, vă va face să alungați acele temeri pe care le-ați avut până în prezent. Poate că unii dintre voi căutați de destul de mult timp să obțineți un job. Și poate că nu erați pe deplin hotărât sau vă frământa. De ce? Implica poate mutarea, necesitatea de a te muta în altă locație sau aveți senzația că nu e ceea ce tu cauți. Pentru că e posibil chiar, mie mi se mai apară și o, cum să spun eu, un interviu aici. Paradoxal, dacă tu considerai, doamne, nu e ceea ce caut eu, uite că nu e chiar așa, pentru că pajul ăsta de bâte vine și îmi spune că acest job, acest interviu vine cu un rezultat pozitiv și chiar poate să vă aducă stabilitate, să vă aducă schimbări favorabile în ceea ce privește munca. Așa că oricât descoperiți voi ceva, informație importantă sau cum să spun eu, afli cum trebuie să acționezi sau poate cineva îți deschide ochii, de ce nu? Cineva are niște intenții bune și îți confirmă ceva sau pur și simplu te face oarecum să-ți dai seama, doamne, parcă nu e chiar de lăsat. Da? Și dacă vorbim de bănuți, de asemenea, există șansa să se rezolve anumite situații financiare, există șansa să-ți crească oarecum câștigurile sau există șansa ca o idee foarte bună să-ți vină cu 8 de cupe aici, să spunem, de multe ori nu e neapărat să cauți în altă parte sau să cauți noi forme de a obține bani și soluția să fie chiar la îndemână. Sau să nu fie nevoie să-ți asumi riscuri majore pentru a face rost sau a rezolva respectiva problemă financiară. Iar pajul de bâte se pare că soluționarea poate veni sub forma unui împrumut, o creștere poate de salariu sau pur și simplu un câștig destul de neașteptat. Dacă vorbim de viața sentimentală, avem o conexiune bună în relație, că e loc de mai bine, cu siguranță e loc de mai bine, doar că voi erați pe punctul de a renunța. De a renunța, de ce? Aveți voi senzația că, domne, termin relația, că nu contează de cât timp stăm, uite, eu parcă nu primesc ce trebuie. Sau mai degrabă aș spune că mulți dintre voi ați intrat într-o altă relație imediat după ce ați părăsit, ați ieșit dintr-una. Cumva nu v-ați dat timpul necesar, ca să spunem așa. Ca să vedeți exact, de fapt, ce v-a lipsit în relația respectivă, pentru că cum am mai spus, pajul de bâte schimbă total energia și mie îmi spune că lucrurile se vor schimba. De ce? Perechea voastră chiar poate să vină cu o veste bună în această perioadă și puteți avea șansa unui drum în doi, chiar dacă, să zicem, că voi sunteți pe punctul totuși de a renunța la o relație. Această perioadă de început de martie scoate un pic la suprafață ce căutați voi cu adevărat sau pe ce puneți voi importanță în relațiile voastre. Să vedeți cumva ce este, cam cum ar trebui
să fie o relație. Să vă dați seama de ce aveți nevoie ca o relație, să zicem, să funcționeze. Cei care sunteți singurei, la voi să știți că există optimism, sunteți dispuși să faceți schimbări, există de asemenea tentația cu optul ăsta de cupe să, nu știu, să aveți senzația asta că orică nu sunteți înțeleși, orică în căutarea voastră cumva încercați, parcă unii dintre voi posibil să încercați să reparați ceva din interiorul vostru, o rană profundă legată de viața sentimentală, cu ajutorul altei persoane. Ceea ce nu este tocmai înțelept, să zicem așa. Aici am într-adevăr posibilitatea unui nou început cu o energie tânără, mai tânără un pic ca voi, sau cu o energie foarte vivace, așa, care să aibă legătură cu zodiile de foc, berbec, leu, săgetător, dar să știți că este o persoană destul de aventuroasă, destul de energică și de care voi veți fi atrași foarte mult prin atitudinea cu care vine această persoană și nu neapărat prin aspectul său fizic. Cred că unica problemă aici, aș vedea eu, aceea de a nu încerca să vindeci cu ajutorul altei persoane ceea ce tu ai de vindecat tu singurică în interiorul tău. Știți cum e? Că există acele terapii interne pe care trebuie să le începem noi, că putem primi ajutor de la alte energii, dar prima dată trebuie să începem noi vindecarea. De asemenea, generalizând, aș spune că, și aici voi adaptați pe ce zonă s-ar putea adapta, zona voastră de interes, aș spune că o oportunitate, ceva în concret poate apărea în viața voastră, dar în același timp vă provoacă să luați o decizie. Ce fac? Acționez sau nu? Sau pur și simplu vă decideți să o valorificați. De asemenea, cu acest 8 de cupe, eu aș spune că voi resurse interioare aveți. Aveți curajul să lăsați în urmă ce nu mai funcționează sau voi simțiți că nu mai funcționează pentru voi sau pur și simplu experiențele cumva ale trecutului vă ajută să discerne, să luați cea mai bună hotărâre. Cum de asemenea pajul de bâte care îmi vorbește totuși de un început plin de energie, un început curios, dar este, știți cum e, un pas de explorator, de inițiativă, în așa fel încât să vă puneți pe direcția care trebuie. Haideți acum să vedem și ce poartă vi se deschide. Ia uite cum a sărit. Avem poarta serenității. Pace, tranquilitate, pace, liniște, calm, cumințenie, aș spune, și armonie. Este de fapt o energie pe care o vedem foarte mult cu această rună vikingă Wunjo, care efectiv întărește și mai mult faptul că în sfârșit, după etape foarte problematice prin care ați trecut, foarte provocatoare, în sfârșit, poate chiar o realizare personală vă scoate așa la lumină și vă aduce acea liniște, acea pace interioară acel calm de care voi aveați nevoie. Acum, pentru că avem 1 martie, Mărțișorul, și avem și 8 martie, ziua femeii, am considerat să dau doamnelor, să dăm cezarului ce al cezarului, cum spunea Domnul nostru Iisus, să dau doamnelor un mic mărțișor sub forma unui mesaj special pentru aceste energii minunate numite femei. Să vă urez la mulți ani și nu numai pentru
ziua de naștere pentru cele care sunteți născute în această perioadă, cât și tuturor celorlalte femei care aveți legături cu zodia Pești. Și să vedem acest mărțișor mesaj ce vă transmite. Și avem numărul 30 sau numărul 3, care este guvernat de Jupiter. Ce să vezi, marele benefic, și care spune așa: avem castelul și spune așa: este timpul pentru vindecare și nu pentru război. Încă o dată se întărește această idee de pace, de liniște, de armonie. Și trebuie să vă spun, dragile mele, că numărul 3 reprezintă abundența, reprezintă abilitatea de a comunica verbal sau prin intermediul unei arte, prin cântec, prin pictură, prin sculptură. De asemenea, aduce o foarte mare influență, cifra 3, pe partea asta mentală, socială. Voi o să vă dați seama intuitiv de ceva important care vă va ajuta poate să vindecați anumite situații sau să vă vindecați pe voi. Și vă dați seama că deja un anumit război intern sau o anumită situație conflictivă, de fapt, ar cam trebui să se termine. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi, pentru această primă perioadă din martie. Eu sper că aceste mesaje v-au adus un pic de claritate, poate o nouă viziune asupra vieții, poate un pic de ghidare. Așa că vă mulțumesc tuturor că ați fost alături de mine și până la următoarea noastră reîntâlnire, nu uitați, dragilor, sunteți suflete frumoase, așa că zburați înalt și lăsați iubirea, credința și pacea să vă însoțească la fiecare pas.